Salutare, dragi prieteni! Am primit o oră notice și vreau să vă arăt cum se pregătește motorul principal pentru a pleca din port. Prima dată se testează alarmele cârmei, după care se testează cârma pentru a verifica buna funcționare a ei înainte de a pleca de la mal. Observați că motorul în acest moment este oprit, iar comanda motorului este în engine control room, adică de aici se poate porni. Evident, acum nu se poate porni pentru că el este oprit, dar trebuie să procedăm la punerea lui în funcția de standby, adică să poată fi pornit de pe comandă în orice moment doresc ei. Avem aici panoul de funcționare a motorului principal, care ne indică același status, adică finish with engine, nu este funcțional, și comanda în engine control room. De asemenea, la status avem main starting valve block, starting air distribution system block, control air vente. Deci trebuie să le deschidem aceste două valvule și valvula de control air. It's the first time, блядь. Already 3 months on board, блядь.
Hello, second engineer. So we can blow by air main engine? Yeah? Okay. Deci apăsăm o dată Prepare Start și Slow Turn, pentru că prima dată trebuie să suflăm cu aer motorul. Punem înapoi pe auto și mergem să închidem purgele. Second engineer. So everything okay? I'll give you control. You can test on fuel. Yeah. Okay. So now we are. What time for standby? 48. 48. Yeah. So you will test now on fuel. Okay. Așadar le-am dat comanda pe control, e bridge control, nu mai e engine control room, iar ei acum de sus vor testa motorul principal pe combustibil. Îl avem pe auto, este main state standby, bridge control statusul, toate sunt pe verde, volanta e deconectată, blowerile funcționale, presiunea hidraulică e ok. Așadar, acum ei pot testa motorul.